Bună ziua, dragii mei prieteni! Am spus să mai facem o înregistrare video cât mai avem timp până duminică. Am tot gândit dacă este cazul să iau o problemă și să o mărunțim încet și cu elemente istorice și cu elemente de analiză politică. Dar se pare că, ca să nu pierdem timpul, o să încercăm să discutăm scurt pe subiecte care ne interesează cel mai mult. Fac acest video pentru categoria de oameni din Republica Moldova care sunt indeciși și poate chiar pentru o parte care se află în diasporă și la fel sunt indeciși, pentru a putea lua o hotărâre mai ușor pentru ziua de 3 noiembrie. Haideți să discutăm despre Republica Moldova și despre parcursul acestui stat. Atunci când ajungem în etapa unor alegeri din Republica Moldova, întotdeauna discuția trebuie dusă sub formă de analiză în ceea ce privește orientarea externă a țării, pentru că statul de sine stătător nu este autonom financiar, adică nu poate să producă bani suficienți ca să se întrețină. Aceasta este și cauza pentru care orice tip de alegeri din Republica Moldova, în cadrul alegerilor intră în discuție orientarea geopolitică, fie spre Moscova, fie spre Europa. Bun, primul punct. Rusia, banii și Europa. Rusia are bani. Are bani, într-adevăr. Are bani să corupă, are bani să-și îndeplinească obiectivele prin a cumpăra în mod nedemocratic voturile cetățenilor din Republica Moldova. În schimb, Rusia nu are bani ca să asigure Republicii Moldova un traiect ascendent financiar, adică să-și dezvolte economia și nu din punct de vedere al faptului că nu ar avea bani ca cantitate sau ca sursă de lichidități, ci simplu fapt că economia Rusiei nu este o economie de piață liberă. Rusia are bani prin faptul că are zăcăminte foarte multe, le exportă în diferite țări ale lumii, iar acei bani îi consumă pentru apărare, pentru pachetele sociale și nu pentru dezvoltare. Asta este un punct negru în ceea ce privește posibilele relații ale Republicii Moldova cu Rusia. Deci, din acest punct de vedere, nu vom câștiga niciodată nimic în situația în care alegem să mergem către Rusia, pentru că nu cantitatea de bani definește gradul de evoluție al unei societăți, ci metoda și mecanismele de utilizare a acestor bani, astfel încât banii să producă alți bani. În Rusia astfel de lucruri nu se prevăd și nu s-au văzut niciodată în evoluția acestui stat. Drept dovadă, astăzi Rusia are o societate sărăcită, săracă, care vine în Ucraina pentru $40 pe zi, să riște viața, să moară pentru $40 pe zi. Mai nou au început să le dea câte $100 pe zi. Da? Bun, din punctul acesta de vedere, pot să vă spun că, de fapt, serviciul militar nu trebuie să fie o necesitate. El trebuie să fie o profesie. Și atunci, dacă ajunge să fie o profesie, trebuie să fie bine susținut financiar, întreținut. Iar Rusia are masă de manevră sau carne de tun ieftină prin faptul că nu are o economie puternică. Are bani, dar nu are o economie puternică, respectiv foarte multe regiuni din Rusia, guvernatorii care conduc aceste regiuni, nu pot dezvolta infrastructura, nu pot dezvolta financiar aceste zone. Societatea rămâne una săracă, care poate fi manevrată oricând în astfel de situații de criză. Poate că acesta este și obiectivul Rusiei, să-și mențină societatea
de două feluri. Cei pe partea europeană sunt avuți, bogați, iar cei care merg cei care sunt spre Ural, spre Asia, practic, sunt zone defavorizate. De acolo se alimentează armata rusă în momentul în care nu mai are cu cine să lupte. Bun. Al doilea punct. Independența Republicii Moldova și suveranitatea. Marea majoritate a liderilor de stânga din Republica Moldova, începând de la Vorone, Dodon, chiar și același Chicu, cine au mai fost, astăzi Stoianoglu, toată lumea spune că minte de fapt în târg când spune că ei vor asigura independența Republicii Moldova. Dacă îi alegeți pe ei, atunci o să vedeți că o să trăiască bine și cu Uniunea Europeană și cu Rusia și așa mai departe. Este o minciună. Republica Moldova este un stat falid, este un stat care nu se poate dezvolta, un stat care nu se poate întreține de sine stătător. Economia nu-i permite acest lucru, motiv pentru care Republica Moldova trebuie să fie în arealul de protecție armată și financiară a uneia din părțile dezvoltate ale acestei lumi. Și lucrul ăsta se poate întâmpla doar dacă Republica Moldova merge în Uniunea Europeană. Așa. Nu mergem în Uniunea Europeană, nu este nicio problemă, să spunem că încercăm o formă de statalitate autonomă. În momentul în care se prăbușește frontul din Ucraina, Rusia nu va mai ține cont de acest fapt, odată. Doi, Rusia în acel moment va veni și se va infiltra armata în Republica Moldova pe aceeași lozincă pe care s-a infiltrat, prin care a atacat și Ucraina. Și anume prin faptul, spunând că moldovenii sunt luați prizonieri de vreo guvernare nazistă. Iar din acel moment, dacă există protecția armatei ruse în Republica Moldova, nu mai poate fi vorba de independență. Absolut deloc. Apropo de chestia asta, zilele astea îmi venea o idee în care spuneam în felul următor că la emancipare în 89, după care, ca să consfințim această emancipare și această eliberare, am avut acel război de pe Nistru. Generația părinților noștri au pus pe jertfa altarului cam 10.000. Total nu știu, ține minte exact, dar cred că au fost 2800 de morți și soldați care au luptat acolo. Și tot, n-au reușit în totalitate pentru că au existat trădări de la Chișinău. Snegură în principiu a trădat, de frică a trădat, nu de altceva. Așa, încât armata 14 a rămas în continuare acolo. În momentul în care cade frontul din Ucraina și rușii ajung să stăpânească până la Prut, să asigure și să se impună ca protecție armată. Și o să vedeți că independența financiară nu va mai exista, economia de piață nu va mai fi, vei avea o economie planificată și așa mai departe. Câți din voi vor mai avea curajul să moară măcar în număr cât au murit părinții noștri în 1992? 2800 plus 7200 de răniți. Ca măcar cu prețul acestora să ne mai revenim odată la libertate. Trebuie să o gândim destul de bine aici. Regimul de apărare. Regimul de apărare. Rusia niciodată n-a venit să apere un stat. Rusia întotdeauna în proximitate ei și astăzi, apropo, se află sub formă de imperiu. Imperiul respectiv, când a venit în alt stat, a impus statul respectiv să-i apere interesele ei, nu interesele acestui stat. Rusia n-a dezvoltat niciodată pe nimeni, financiar, economic,
social, intelectual. Rusia a venit, a consumat ce a găsit la tine și nu ți-a oferit nimic în schimb. Asta nu este o alianță, acestea sunt elemente de șovinism, adică de nazism. Șovinism este atunci când te consideri superior. Religia. O altă problemă care circulă în spațiu public și propaganda rusă pune problema în ideea în care Uniunea Europeană ar fi un stat demonic și ar fi lipsit de moralități. Și religia, practic, aparține doar Bisericii Ortodoxe de la Moscova și ei sunt ultimii stăpânitori ai acestui bastion. Apropo, toți liderii din Republica Moldova, cei care cărmuiesc partide de stânga, comuniste, socialiste sau suveraniste, este același lucru în Republica Moldova, spun că aduc în discuție și apărarea creștinismului, pe care îl pun în cârca Moscovei, spunând că doar alături de Rusia ne putem păstra religia. Păi, foarte bine. Aceasta este o mare minciună și o să vă spun de ce. Comunismul a fost un regim ateu. Un regim ateu care a fost nu întâmplător stabilit pe spațiu creștin-ortodoxiei. Ori nu comuniștii au închis bisericile, comuniștii trimiteau oamenii în Siberia dacă îi prindeau că își botezau copiii și așa mai departe. Adică au luptat foarte mult împotriva lui Hristos. Foarte mult. Nu știu cum se face că moștenitorii acestor comuniști, adică a Imperiului Țarist, ulterior comunist, astăzi în Republica Moldova, au tupeu să spună în continuare că ei sunt cei care apără religia. Este o mare minciună. În comunism n-a existat niciodată religie. Niciodată. Misiunea lor de bază în acel regim era decreștinizarea. Decreștinizarea, astfel încât să rupă de la sânul bisericii societatea cât se poate de mult. Primii care au fost deportați, arși cu var, înnecați, împușcați în cap, au fost preoții, care erau centru moral și cultural al satelor, profesorii, scriitorii și așa mai departe. Bun. Mai există o chestie care trebuie abordată și anume această teorie pe care propaganda rusă zilnic o vorbește în spațiu public și anume despre nazism. Vedeți dumneavoastră, nazismul, într-adevăr, de care a suferit al treilea Reich, adică Germania lui Hitler, a fost învins de nimeni altcineva decât de aliați, iar unul din aliați a fost un regim mai diabolic decât regimul nazist. Dar pentru faptul că la acea etapă a anilor 1940-45 a scăpat Europa și întreaga lume de o contaminare cu un regim politic atât de anti-uman, toate ororile pe care le-a produs comunismul înainte de război și după au fost cumva iertate, spălate aceste păcate. Și atunci metoda internă de conducere a statului comunist prin care au suprimat dreptul la libertate, la exprimare, la religie, erau atei și așa mai departe, într-un fel sau altul, au devenit valabile și Stalin a devenit valabil ca personaj politic. Ori în altă ordine de idei, probabil că ar fi fost prea mult pentru aliați să mai lupte, să mai deschidă un război și împotriva acestui regim în continuitate.
Bine, despre nazism în continuare. În momentul în care au câștigat cel de-al doilea război mondial, apropo, nu l-au câștigat ei, au câștigat aliații, adică toți. Din acel moment, prin modalitatea și procedura prin care au sărbătorit permanent și au modificat acea victorie, prin retorica pe care au folosit-o în fiecare an, și-au asumat această victorie ca fiind a lor personală. Și acel concept de nazism pe care l-au întâlnit în al doilea război mondial în Germania lui Hitler, apropo, el nu există. Efectiv, el a murit, acest regim politic a murit odată cu Hitler, a murit odată cu desființarea și destructurarea celui de-al treilea Reich. Ori rușii au continuat să vorbească despre acest lucru încă 70 de ani, astfel încât, începând cu anii 2000, au transferat prin propagandă caracterul de nazism de la Germania lui Hitler la întreaga Europa. Ei, și de aici lucrurile devin foarte simple și foarte ușor de interpretat. În momentul în care vor de necesitate să intre în unul din statele care merge pe calea democrației și care a fost în blocul sovietic, iar acest stat nu vrea să aibă nicio relație cu Rusia, este suficient prin propagandă să-i atribuie acest calificativ. Astfel cum au făcut în Kiev, apropo, au spus și de România că Zaharov a spus public că statul român este luat prizonier de către un regim nazist care ascultă de altcineva, adică de europeni, de NATO, nu ascultă de poporul român. O mare minciună. Pe această retorică vor intra și în Republica Moldova dacă pică frontul din Ucraina și, apropo, dacă pică frontul din Ucraina și Republica Moldova este înglobată, vor avea mari probleme o serie de state din Europa de Est în ceea ce privește apartenența lor în continuare la NATO. Bine. Libertatea de a alege. Libertatea de a alege în ce direcție și modalitatea și instrumentele pe care să le ai la dispoziție pentru a te dezvolta ca națiune, ca neam, s-a întâmplat să o percepem și să o obținem după destrămarea Uniunii Sovietice. Tot această libertate, practic, ne-a făcut să nu mai privim înapoi către Rusia. Ori Rusia se zbate permanent în această dilemă, și anume faptul că de ce statele cu care a existat împreună cadrul Uniunii Sovietice, timp de 34 de ani au ajuns absolut toate să nu mai privească în direcția Moscovei. Dacă o să vedeți cu atenție, toate statele din Asia s-au reorientat către Turcia sau China, cele din coasta europeană s-au orientat către Uniunea Europeană. Lucrul ăsta nu s-a produs întâmplător, și anume datorită faptului că Rusia, timp de 34 de ani, n-a reușit să se dezvolte ca un model de societate pe care ai vrea să-l urmezi. Nu s-a dezvoltat ca model în infrastructura bancară, în securitatea armată, în logistica armată, în industria metalurgică, feroviară și așa mai departe. Astfel încât Rusia a devenit paria și la un moment dat a fost exclusă de la masa celor G7, ori, altfel spus, Rusia a fost exclusă din ecuația marilor puteri în mod natural. Rusia n-a produs nimic. Rusia a consumat rezervele naturale pe care le are, a crezut în continuare că dacă investește în armată, există posibilitatea ca prin forța acestei armate să pună pumnul în gură statelor din jur și ele să-i recunoască sub presiune supremația, ceea ce este imposibil. Unde a reușit Rusia acest lucru? A reușit în Cecenia,
Ingushetia și mai sunt câteva zone, dar și acest lucru este discutabil, pentru că odată cu slăbirea Rusiei, acele națiuni își vor crea propriile lor țări. Așa cum a început sistemul de destructurizare a acestui stat, care, apropo, nu este stat, este în continuare un imperiu. Iar toate imperiile, după cum știți, mor și din imperii se nasc națiuni și țări. Asta este adevăratul motiv pentru care Republica Moldova și Ucraina, Republica Moldova nu vor să privească în direcția Rusiei. Aici este simplu, trebuie să înțelegem dacă avem ce să învățăm de la partenerul cu care încercăm să creăm alianțe de securitate sau economice sau nu. Astfel încât, nu știu, dar trebuie să înțelegem un lucru. N-am câștigat nimic atâta timp fiind alături de Rusia, am pierdut foarte multă intelectualitate. Intelectualitate pe care, apropo, pe unii nici astăzi nu poți identifica nici măcar în mormântul unde a fost îngropat. Sau aruncat, efectiv, nici măcar îngropat. 2. O lume întreagă critică acest stat pentru modalitatea cum funcționează în interior. Își ține în sărăcie o mare parte din societate. Și atunci când declanșează un război, are practic ca masă de manevră o cantitate foarte mare de oameni. De ce ar veni un rus să moară pentru $40 în Ucraina? Doar de sărăcie, atât. Nu are niciun interes. Are doar sărăcie. Apropo, vă invit să ascultați pe canalul de YouTube. Există 2 jurnaliști acreditați de statul major din Ucraina. Pe acest canal se postează înregistrările telefonice ale soldaților ruși cu părinții de acasă, cu rudele. Amintiți și o să vedeți ce se discută acolo. Oameni absolut săraci care au venit și se miră că în Ucraina există WC în fiecare casă, că în Ucraina există un calculator în fiecare casă. Soldați care promit părinților lor că dacă reușesc să fure cât mai mult de prin casă, când se întorc vor fi bogați. Atunci trebuie să fim foarte atenți duminică și să înțelegem cu ce partener vrem să mergem mai departe. Republica Moldova s-a dezvoltat fiind doar un stat tangențial Uniunii Europene, aflându-se în coasta României. Și apropo, România este cel mai bun ambasador pe care l-am avut vreodată în întreaga lume, datorită faptului că suntem legați istoric, ca neam, ca sânge. Și trăim astăzi în continuare tot după cum a decis Stalin cu Hitler. Iar Rusia are nevoie de Republica Moldova nu ca să o dezvolte, ci ca să creeze din ea un bastion armat foarte puternic în cazul în care microbul democratic și liberal din Europa va încerca să migreze către Moscova. Pentru că eu v-am explicat și data trecută că inexistența statului rus, dizolvarea statului rus, sfârșitul acestei țări, federații de fapt, se poate întâmpla doar dacă se contaminează în interior cu liberalismul și apar mișcări de emancipare a popoarelor care stau subjugate acolo de sute de ani. Iată de ce are nevoie Rusia de Republica Moldova. De Republica Moldova, Rusia are nevoie ca să creeze o bază armată din ea în fața unui curent democratic, astfel protejându-și integritatea. Rusia nu vine în Republica Moldova prin Stoianoglu sau prin Usatăi sau prin Voronin sau prin Dodon să dezvolte acel stat. Ca să poți să dezvolți alt stat, trebuie să fii tu dezvoltat mai întâi. Ori Rusia a pierdut meciul.
La nivel de industrializare, Rusia a pierdut acest meci. Rusia a fost scoasă de la masa țărilor importante pentru lipsă de dezvoltare. Atât. Și nu cum spune Putin, nas tam не ждут. Вас не ждут, конечно. Pe ei nu îi așteaptă nimeni. Pentru că se comportă diferit, nu sunt dezvoltați, sunt anarhici, sunt anacroni. Nu mai vorbim de metodele de violență pe care le practică în interiorul țării pentru a înăbuși tot ce înseamnă libera exprimare. Ultimul contracandidat al lui Putin a murit otrăvit și schilodit în închisoare. Penultimul a fost împușcat în cap. Nu-i nicio problemă. Dacă moldovenii consideră de Republica Moldova că aceasta este calea, mergeți în continuare într-acolo. Dacă moldovenii din Republica Moldova nu apreciază și nu înțeleg cât de mult s-a dezvoltat acel stat și câte granturi financiare ați primit și cât suport financiar am primit permanent, aflându-ne doar în tangență cu statele europene și câtă libertate am primit. Da? Nu-i nicio problemă. Mergeți în Rusia. În momentul în care au început războiul în Ucraina, zeci de orașe au fost împânzite în Rusia de protestanți care spuneau că sunt împotriva. Era o reacție absolut normală a societății rusești, considerându-se cu ucrainenii frați de sânge, era o reacție absolut normală să încerce să spună conducerii lor că sunt împotriva acestui război. Jumătate au fost duși pe front, iar jumătate au fost închiși în închisoare. Nu e nicio problemă, dragi moldoveni. Niciuna chiar nu este. Cei oamenii de bună credință din Republica Moldova care au iubit libertatea și care au înțeles conceptul democratic, care au înțeles religia, care au înțeles filozofia liberalismului, au plecat de acolo. Nu e nicio problemă. Carne de tun pentru Rusia e nevoie, oricând. Desigur, spun aceste lucruri cu durere și îmi doresc să fim altfel. Îmi doresc să fim sinceri cu noi și să înțelegem aceste realități. Îmi doresc să înțelegem că de la statul rus n-ai ce să înveți și n-am învățat niciodată nimic. Îmi doresc să înțelegeți că în comunism s-au închis bisericile. Să înțelegeți că în comunism că oamenii atunci erau nevoiți să-și boteze copiii în garaje. Pentru acest botez, pentru mersul la biserică, erau deportați în Siberia. Erau bătuți. Să înțelegeți că comunismul a fost un regim ateu, total, absolut. Nu trebuia să ai icoane în instituții, trebuia să ai portretul lui Lenin. Și respectiv să înțelegeți că moștenitorii politici ai acestui curent în Republica Moldova, când spun că ei sunt apărătorii lui Hristos, ei mint foarte mult. Hristos n-a fost niciodată un totalitarist, un autocrat, așa cum au fost ei. Hristos a fost un democratic, un liberal, da? Care și-a cerut iertare pentru poporul ales în fața lui Dumnezeu și în momentul când l-au răstignit. Dacă vreți să putem să ducem discuția și mai sus, nu este nicio problemă. Rămân încrezător că duminică vom face o alegere perfectă împreună. Vă mulțumesc și am încredere în voi și în mine și în neamul meu am încredere.